Salut și bine ai revenit la Routing and Switching Arena. În partea a doua a acestei lecții continuăm să vorbim despre tipurile de conexiuni fizice ce pot exista între echipamentele de rețea. În prima parte am introdus conceptul de Ethernet și l-am definit ca fiind o colecție de protocoale și standarde folosite într-o rețea cablată, deci acolo unde folosim diverse tipuri de cabluri pentru a face interconectarea. Am explicat ce este acela un protocol și un standard, dar și două noțiuni foarte importante și anume bit și byte, ce te vor ajuta să faci diferența între viteză și storage. În final, am introdus două tabele ce conțin cele mai importante standarde, atât pentru rețelele cablate pe cupru, cât și pentru cele cablate pe fibră optică. Înainte de a începe, vreau să te rog, dacă știi pe cineva ce dorește să învețe rețelistica, ajută-l și pe el cu aceste videouri. Mulțumesc! Încep prin a vorbi despre cablarea pe cupru, unde semnalele de 0 și 1 sunt transmise sub formă de impulsuri electrice printr-un cablu al cărui nucleu este realizat din cupru. Cablurile din cupru folosite în standardele Ethernet pot fi de două tipuri. Încep cu cel mai cunoscut și de care cu siguranță ai auzit. Cablul UTP, ce înseamnă Unshielded Twisted Pair, și un al doilea tip de cablu, STP, ce înseamnă Shielded Twisted Pair. Bun, haideți să le luăm pe rând și să discutăm despre ele. Așa arată un cablu UTP. Este cel mai des întâlnit în cablarea pe cupru și folosit în interconectarea end device-urilor cu device-urile intermediare, cum ar fi switch-uri și rutere. Dar de la ce vine și ce înseamnă fiecare acronim? Unshielded înseamnă că nu are nicio protecție împotriva factorilor ce pot interfera cu semnalul transmis, adică nu are nicio protecție metalică. Acești factori pot să fie interferențe electromagnetice, cunoscute ca EMI sau Electromagnetic Interference, și interferențele cauzate de frecvențele radio, RFI sau Radio Frequency Interference. EMI și RFI pot distorsiona și corupe semnalele de date transportate de mediile din cupru. Surse ale acestor EMI sau RFI pot să fie motoarele electrice, liniile de înaltă tensiune, microundele, lumina fluorescentă sau fulgerele. Deci pentru asta e nevoie de atenție acolo unde urmează să fie instalată cablare pe cupru folosind cabluri UTP. Urmează partea de Twisted Pair. Așa cum ai observat în poza cablului UTP, avem 4 perechi de fire colorate răsucite între ele, 2 câte 2. Asta însemnând că avem un total de 8 fire. Dar de ce sunt răsucite 2 câte 2? Dacă nu ar fi fost așa, ar fi intervenit o problemă ce se numește crosstalk. Aceasta este o perturbare cauzată de câmpurile electrice sau magnetice ale unui semnal de pe un fir la semnalul din firul adiacent. Când un curent electric trece printr-un fir, acesta creează un mic câmp magnetic circular în jurul firului, care poate fi captat de un fir adiacent. Și tocmai de aceea, răsucirea firelor ajută împotriva interferențelor asupra semnalului cauzate de alte fire. Pentru a explica și mai bine, sunt folosite două tehnici pentru a limita efectele negative ale acestui crosstalk. Cancellation, fire pereche în circuit, exact ceea ce am zis mai sus. Când două fire dintr-un circuit electric sunt plasate aproape unul de altul, câmpurile lor magnetice sunt exact opusul unuia față de celălalt. Cele două câmpuri magnetice se anulează reciproc și, deși sunt unshielded, această tehnică limitează într-o mică măsură efectele negative EMI sau RFI. Și o a doua tehnică pentru combaterea crosstalk este varierea numărului de răsuciri pe perechea de fire. Fiecare pereche colorată este răsucită de un număr diferit de ori. Trecem mai departe și vorbim de celălalt tip de cablu din cupru și anume STP sau Shielded Twisted Pair. Cu siguranță v-ați dat seama din nume de ce anume are acesta în plus față de Unshielded Twisted Pair. Și la acesta întâlnim tot 4 perechi de fire colorate răsucite între ele, 2 câte 2. Diferența majoră este că fiecare pereche este învelită într-o protecție metalică, ajutând astfel la combaterea parțială, atenție, nu totală, a efectelor nedorite cauzate de EMI sau RFI. Indicata se folosi în medii exterioare și acolo unde avem aceste tipuri de perturbații. Combaterea crosstalk
se realizează în același mod precum la UTP, prin cancellation și varierea numărului de răsuciri pe perechea de fire. Acestea sunt cele două tipuri de cabluri din cupru, dar ce întâlnim la capetele lor? La capătul acestor tipuri de cabluri o să întâlnim întotdeauna o mufă ce se numește RJ45 și ce arată cam așa. După cum poți observa, întâlnim toate cele 8 fire încapsulate în această mufă și, desigur, poate te întrebai dacă este vreo ordine a culorilor. Da, în funcție de ce tip de cablu vrem să realizăm, aceste 8 culori sunt aranjate într-o ordine exactă. Dar până să ajungem acolo, vreau să scot în evidență faptul că nu toate standardele Ethernet folosesc toate cele 8 fire pentru a transmite și primi date. Standardul Ethernet pentru 10 megabits pe secundă și 100 de megabits pe secundă, așadar pentru Ethernet, respectiv Fast Ethernet, folosește două perechi, deci 4 fire. În interiorul mufei se regăsesc toate cele 8 fire, doar că folosim doar 4 dintre ele. 1 gigabit pe secundă și 10 gigabits pe secundă, deci gigabit Ethernet și 10 giga Ethernet, folosesc toate cele 4 perechi, toate cele 8 fire. Pentru început, haideți să vorbim despre cele ce folosesc două perechi. Să presupunem că vrem să conectăm un calculator la un switch folosind o conexiune de 100 de megabits pe secundă, deci o conexiune Fast Ethernet. Numerele de la 1 la 8 reprezintă cele 8 fire ce sunt sertizate la ambele capete cu o mufă RJ45. În partea stângă, mufa RJ45 intră în placa de rețea a calculatorului sau NIC, ce vine de la Network Interface Card, și în partea dreaptă într-unul din porturile switch-ului, folosind un cablu CAN slide. În interiorul acelui cablu sunt 8 fire, dar noi o să folosim 4 fire sau două perechi, deoarece avem o conexiune Fast Ethernet de 100 de megabits pe secundă, unde, cum ziceam, folosește doar 4 fire. Prima pereche se regăsește pe poziția 1 și 2 și se va conecta cu poziția 1 și 2 de pe interfața de rețea a switch-ului. Nu uitați faptul că ele nu merg în paralel, ci sunt răsucite în interiorul cablului, așa cum ziceam mai devreme, pentru a combate acel crosstalk. Calculatorul o să folosească pinii 1 și 2, însemnând perechea 1, pentru a transmite date către switch. Transmiterea de date se notează cu TX. Deoarece calculatorul transmite date pe pinii 1 și 2, switch-ul nu poate transmite date tot pe aceiași pini. Asta înseamnă că switch-ul pe pinii 1 și 2 o să primească date și notăm acest lucru cu RX. Un lucru foarte important de reținut aici este acela că NIC-ul, Network Interface Card-ul sau placa de rețea a PC-urilor, firewall-urilor și routerelor vor transmite întotdeauna pe pinii 1 și 2, în timp ce interfețele unui switch vor primi întotdeauna date pe pinii 1 și 2. Următorii pini folosiți într-o conexiune Ethernet sau Fast Ethernet nu sunt, cum ar fi evident, pinii 3 și 4, ci 3 și 6 și funcțiile sunt în oglindă în comparație cu pinii 1-2. Switch-ul o să transmită date pe pinii 3 și 6, în timp ce PC-ul o să primească date pe pinii 3 și 6. Acest lucru se numește transmisie full duplex. Full duplex înseamnă că ambele dispozitive pot trimite și primi date în același timp, neexistând posibilitatea unei coliziuni, deoarece folosesc perechi de fire separate pentru a transmite și primi date. Dacă acum schimbăm PC-ul cu un router, pe ce pin transmite și pe ce pin primește date routerul? Evident, suntem tot într-o conexiune Ethernet sau Fast Ethernet, deci folosim doar 4 fire din cele 8, mai exact, pinii 1, 2, 3 și 6. Și ne aducem aminte din slide-ul precedent că switch-ul transmite pe 3 și 6 și primește pe 1 și 2. Routerul nu poate folosi tot acești pini pentru a transmite și primi informații, deoarece o să avem coleziuni, deci o să avem aceeași configurație precum în cazul unui PC. Transmitem date pe pinii 1 și 2, și primim pe 3 și 6. Același principiu se aplică și în cazul unui firewall. 1 și 2 pentru TX, respectiv 3 și 6 pentru RX. Un lucru foarte important pe care vreau să-l reții de aici este faptul că Ethernetul folosește transmisie full duplex.
adică cele două dispozitive pot trimite date în același timp, fără niciun fel de problemă. Atunci când într-o parte a cablului avem un PC, router sau firewall și în cealaltă parte un switch, acest tip de conexiune funcționează perfect și vă reamintesc faptul că un cablu Ethernet are la ambele capete o mufă RJ45. Acest tip de cablu se numește straight through, deoarece pinul 1 dintr-un capăt se conectează la pinul 1 din capătul opus, pinul 2 se conectează cu pinul 2, pinul 3 cu pinul 3 și așa mai departe. Așa cum vorbeam despre standarde în prima parte, pentru a realiza un cablu straight through, trebuie să respectăm următoarele standarde: T568A și T568B. Aceste standarde ne ajută să ordonăm corespunzător culoarea celor 8 fire în mufa RJ45. Acum, pentru a realiza corect un cablu straight through, observați că nu putem pune un standard la un capăt și alt standard în capătul opus. Deoarece la T568A pe pinul 1 avem culoarea alb-verde, în timp ce la standardul T568B avem culoarea alb-portocaliu și deci nu vom respecta cele spuse mai sus, pinul 1 la pinul 1, 2 la 2 și așa mai departe. Soluția este să folosim la ambele capete același standard, fie T568A, fie T568B și astfel dispozitivele vor putea comunica între ele. Dar ce se întâmplă în situația în care vrem să conectăm două rutere între ele sau două switch-uri? Avem două rutere și din ce știm, routerul transmite pe pinii 1 și 2 și primește pe pinii 3 și 6. Crezi că o astfel de abordare va funcționa? Nu. Comunicarea între cele două rutere nu va funcționa. Deci cum putem conecta între ele două rutere, două switch-uri sau un PC la un router? Deoarece atât PC-ul cât și routerul transmit pe 1-2 și primesc pe 3 și 6. Pentru a rezolva această problemă avem nevoie de un alt tip de cablu, crossover. La acest tip de cablu, pinul de la un capăt nu se conectează la același pin din capătul opus, așa cum este în cazul cablului straight through. Aici pinii sunt în oglindă. Deci pinul 1 de la un capăt se conectează la pinul 3 din capătul opus și pinul 2 la pinul 6, astfel încât routerul din partea stângă trimite și routerul din partea dreaptă primește date fără niciun fel de problemă. Mai departe, pinul 3 din partea stângă se conectează la pinul 1 din dreapta și pinul 6 la pinul 2. Pinii ce transmit date de la un capăt se conectează la pinii ce primesc date de la celălalt capăt și viceversa, comunicarea realizându-se fără probleme. Firele sunt crossed over, de unde și denumirea cablului. Pentru realizarea unui cablu crossover trebuie să folosim standardul T568A la un capăt și T568B la celălalt capăt, exact ca în slide. Pentru a recapitula, tabelul următor o să te ajute. Routerul, PC-ul și firewall-ul transmit pe pinii 1 și 2 și primesc date pe pinii 3 și 6. Singurul device diferit este switch-ul, ce primește date pe pinii 1 și 2 și transmite pe 3 și 6. Partea bună este că dispozitivele moderne au evoluat. Dacă înainte două rutere interconectate folosind un cablu straight through nu puteau comunica, acum avem ceea ce se numește Auto MDI-X, ce vine de la Medium Dependent Interface. Auto MDI-X permite dispozitivelor să detecteze automat ce pini ai vecinului transmit date și astfel ajustează automat ce pin să transmită și să primească în device-ul propriu, rezultând astfel un schimb de date fără probleme. Acest feature al echipamentelor te ajută să nu te mai intereseze dacă folosești straight through sau crossover, dar le consideri informații de bază în vederea pregătirii pentru examen, dar și pentru folosirea lor în viața reală. Tot ce mai rămâne de făcut la standardul Ethernet pe bază de cupru este să mai vorbim de standardele Ethernet de viteză mai mare și anume de 1 și 10 GB. Ține minte, 10 și 100 de megabits pe secundă, adică Ethernet și Fast Ethernet, folosesc 4 fire, deci 2 perechi. Perechea 1, 2 și perechea 3, 6, așa cum este în slide. Pentru giga și 10 giga o să folosim toate cele 8 fire. O să mai avem în plus deci perechea 4-5 și perechea 7-8. Lucrurile sunt extrem de simple aici. Pe lângă faptul că folosim toate cele 8 fire pentru viteze mai mari, fiecare pereche este bidirecțională. Adică fiecare pereche nu este dedicată în mod special transmiterii sau primirii de date și datorită acestui aspect pot opera la viteze foarte mari.
Consider că am acoperit cele mai importante detalii despre cablurile din cupru. Știu că sunt multe informații, dar nu-mi doresc să sar peste detalii ce te vor ajuta să înțelegi mai bine cum stau lucrurile în viața reală. În această lecție mai avem de vorbit despre fibra optică. Diferența majoră între UTP și fibra optică, așa cum se observă în standarde, este lungimea maximă a cablului, ce poate ajunge, în cazul fibrei optice, până la 30 de km sau chiar mai mult de atât, în timp ce în cazul cablului UTP până la maxim 100 de metri. Avem aici un switch Cisco Catalyst 2960X, unde pe partea frontală întâlnim 24 de porturi în care se conectează un tip de mufă ce acum cu siguranță ți este cunoscută, mufa RJ45. În aceste porturi putem spune că se conectează toți utilizatorii din cadrul unui LAN, pe baza unui cablu de cupru, din placa de rețea a calculatorului, într-unul din porturile switch-ului, folosind un cablu UTP. Mai departe avem aceste porturi special destinate pentru fibra optică, doar că pentru a o conecta în switch mai avem nevoie de un dispozitiv ce se numește SFP, Small Form Factor Pluggable, și ceea ce face acesta este să faciliteze conversia semnalelor electrice în semnale optice pentru a transfera și primi date. Asta înseamnă că nu mai avem semnale electrice ce se transmit pe un mediu de cupru, ci avem impulsuri luminoase printr-un mediu de sticlă. În timp ce un exemplu de conectare ar arăta cam așa. Merg mai departe prin a prezenta cele mai importante 3 tipuri de conectori întâlniți la fibra optică și încep exact cu acesta din imagine. Conectorul lece sau lucent connector este cel mai des întâlnit și, după cum ai văzut, se conectează într-un SFP. Conectorul SC sau square connector și un al treilea tip, conectorul ST sau straight tip. După cum poți observa, avem 2 conectori în fiecare capăt, deoarece este nevoie de un conector pentru a transmite și un conector pentru a primi date în fiecare capăt. Pentru a-ți reaminti, cablul UTP folosește perechi separate de fire din interiorul cablului pentru a transmite și primi date, în timp ce fibra optică folosește cabluri separate pentru transmisie și recepție, respectiv TX și RX. Evident, sunt o mulțime de tipuri de conectori, dar cred că aceștia sunt cei ce te interesează cel mai mult. Acum, o fibră optică are următoarea structură, unde corul sau miezul este elementul de transmisie a luminii din centrul fibrei optice. Acest miez poate fi din sticlă sau plastic. Cladding-ul este fabricat din materiale ușor diferite decât cele utilizate pentru a crea miezul, corul. Tinde să acționeze ca o oglindă, reflectând lumina înapoi în miezul fibrei. Acest lucru păstrează lumina în miez pe măsură ce parcurge fibra. Coating sau buffer este folosit pentru a ajuta la protejarea miezului și a cladding-ului împotriva deteriorării. Strengthening fibers înconjoară bufferul, împiedicând întinderea cablului atunci când este tras. Materialul folosit este adesea același material folosit pentru a produce vestele antiglonț. Și în cele din urmă, jacket, de obicei fabricat din PVC, ce protejează fibra împotriva abraziunii, umezelii și a altor contaminanți. Tot ceea ce mai avem de discutat în cadrul acestei lecții sunt cele 2 tipuri de fibră și o să încep cu cea multimod. Culoarea albastră din desen reprezintă sticla, miezul, iar ce este cu gri reprezintă cladding-ul, materialul ce reflectă lumina înapoi în interiorul sticlei. Fibra multimod folosește ca sursă de lumină LED-ul. Lumina primită de la LED intră în sticlă sub diverse unghiuri, acestea mai fiind numite și moduri, așa cum se observă în desen. Fiecare mod conține informații diferite, neexistând posibilitatea unei coliziuni, dar pentru asta miezul o să fie ceva mai mare în comparație cu fibra single mod. Miezul are o grosime de 50 sau 62,5 microni, permițând o dispersie mai mare. Cladding-ul are o grosime de 125 de microni. Este de obicei folosită în LAN-uri sau pe distanțe de câteva sute de metri. Este mai ieftină decât fibra single mod, deoarece folosește ca sursă de lumină LED-ul. Fibra single mod, așa cum o să vedem, folosește laserul. Trecem mai departe la fibra single mod. Folosește ca sursă de lumină o alternativă mult mai scumpă, așa cum spuneam, laserul. Trimite o singură rază de lumină produsă de laser, așa cum poți observa în desenul de mai sus și unde poți face o comparație și cu fibra multimod. Dimensiunea miezului este mult mai mică în comparație cu fibra multimod,
aceasta fiind de 9 microni. Cladding-ul este tot de 125 de microni ca și în cazul fibrei multimod. Aceasta este utilizată pe distanțe mult mai mari în comparație cu fibra multimod, ajungând la o lungime a fibrei chiar și până la 80 de km. Și evident este mult mai scumpă deoarece folosește tehnologia laser de transmisie a luminii. În cele din urmă, pentru a te ajuta, vreau să fac o comparație finală între UTP și fibra optică. Cablurile UTP sunt mai ieftine și mai ușor de instalat decât fibra optică. Distanța maximă a unui cablu UTP este de 100 de metri. Deși cele 4 perechi în interiorul cablului sunt răsucite, vulnerabilitatea împotriva EMI și RFI este foarte limitată. Atenție aici la locul unde se instalează cablul UTP. Mufa RG45 din capetele cablului UTP este mult mai ieftin decât un SFP, folosit la fibra optică. SFP-ul este modulul folosit pentru a conecta o fibră la un switch sau un router. Cablul UTP emite un semnal slab în afara lui, ce poate fi interceptat și copiat, rezultând astfel o problemă majoră de securitate. Fibra optică, în schimb, este mult mai scumpă și mult mai greu de instalat. Poate fi folosită pe distanțe mult mai mari, chiar și până la 80 de km. Nu prezintă niciun fel de vulnerabilitate împotriva EMI sau RFI. Modulele SFP sunt mult mai scumpe în comparație cu mufele RG45. Fibra single mod este mai scumpă decât fibra multimod, deoarece poate ajunge la distanțe, așa cum îți spuneam, de 10 de kilometri. Și în cele din urmă, fibra optică nu emite niciun fel de semnal în afara ei, neexistând astfel posibilitatea de interceptare a datelor. Acestea au fost toate noțiunile pe care am vrut să ți le prezint în cele două părți ale lecției 2 și în plus, lecția 1 și lecția 2 au acoperit tot ceea ce înseamnă partea fizică, adică echipamente și cablare. Începând cu lecția 3 o să vezi cum circulă informația în interiorul acestor echipamente și o să începem să le și configurăm. Înainte de a pune punct, așa cum ți-am promis, urmează și partea de quiz și o să încep cu întrebarea numărul 1. Ce perechi de pini sunt folosite într-o conexiune Ethernet sau Fast Ethernet? Perechea 1-2 și perechea 4-5, perechea 1-2 și perechea 3-6, perechea 3-6 și perechea 7-8, perechea 1-2 și perechea 7-8. Pune pauză și gândește-te la întrebare. Răspunsul corect este perechea 1-2 și 3-6. Nu uita că Ethernet înseamnă 10 megabits pe secundă și Fast Ethernet 100 de megabits pe secundă. Întrebarea numărul 2. Pe ce pin se produce transmisia de date TX de la un switch într-o conexiune Ethernet sau Fast Ethernet? Pinii 3.6, pinii 4.5, pinii 1.2 sau pinii 7.8? Routerul, PC-ul și firewall-ul transmit date pe pinii 1.2 și primesc pe 3.6. În schimb, switch-ul primește pe 1.2 și transmite pe 3.6. Deci corect este varianta A, pinii 3.6. Întrebarea numărul 3. Cum se numește funcția ce permite dispozitivelor să detecteze automat pe ce pin transmit și primesc datele echipamentele vecine, ajustând automat TX-ul și RX-ul propriu? Acest feature se numește Auto MDIX, Auto Medium Dependent Interface. Câți biți au 8 bytes? 8 biți, 16 biți, 48 de biți sau 64 de biți? 64 de biți. Nu uita că un byte înseamnă 8 biți. Dacă funcția Auto MDIX nu este activă, ce cablu folosim pentru a interconecta două rutere? Straight-through, rollover sau crossover? Corect este varianta C, crossover, unde pinii 1 și 2 de la un capăt au corespondent pinii 3 și 6 de la celălalt capăt. Sub ce standard este definit standardul Ethernet? IEEE 802.11, IEEE 802.3, IEEE 802.15, IEEE 802.16. Corect este IEEE 802.3. Și ultima întrebare. O companie vrea să conecteze două rutere din două clădiri separate ce se află la o distanță de 150 de metri. Ținând costurile cât mai jos, ce tip de cablu este indicat să se folosească? Fibră single mod,
UTP sau fibră multimod. Din start excludem UTP-ul, ce are lungime maximă de 100 de metri. În ceea ce privește costul fibrelor optice și cum cea multimod este mai ieftină și poate fi folosită până la 550 de metri, varianta corectă este C, fibra multimod. Îți mulțumesc că ai stat până la final. Sper că ai înțeles și dacă ai nelămuriri, nu ezita să mă întrebi. Dacă știi pe cineva ce dorește să învețe rețelistica, ajută-l și pe el cu aceste videouri. Eu am fost Alex și până la lecția viitoare îți urez spor la învățat.